Dacă anul trecut România se putea lăuda cu producții record în Uniunea Europeană la porumb și floarea soarelui, în acest an a obținut pentru prima dată peste 10,2 milioane de tone de grâu. Informația face parte din programul de guvernare prezentat de ministrul Agriculturii Petre Daia, dar și de directorul Direcției Județene Ovidiu Barbu. România va rămâne în continuare o țară cu profil predominant cerealier. Anul trecut România s-a situat pe locul 1 în Uniunea Europeană la porumb și floarea soarelui și locul 4 la grâu și rapiță și locul 3 la soia. Aceste culturi au condus anul trecut la creșterea mai rapidă a agriculturii în PIB, dar mai ales la creșterea valorii agriculturii hotărătoare la securitatea alimentară a populației. Și în acest an, agricultura își va aduce contribuția la creșterea valorii produsului intern brut. În majoritatea județelor care au fost afectate de calamități, recolta de cereale pe iarnă a înregistrat creșteri față de anul trecut, înregistrând pe țară un nou maxim istoric. Rezultatele sunt cu atât mai spectaculoase cu cât această vară a fost cea mai ploioasă din ultimii ani, chiar în momentul secerișului. În județul Vâlcea, chiar dacă producția de cereale păioase nu a fost una spectaculoasă, date fiind configurația terenului și condițiile meteorologice, producția de grâu a depășit 43.000 de tone, iar cea de orz 1.500 de tone. La recolta de grâu pe anul 2018, România a obținut pentru prima dată peste 10,2 milioane de tone de grâu, cu 135.000 de tone mai mult ca în 2017. La grâu avem o producție totală de 44.599 de tone, la secară 44 de tone, la triticale avem 1.815. Diferența față de 2017-2018 avem producții obținute și mai mari, unde avem cantități mai mici. În situația următoare vă prezint situația generatoare cu suprafețele afectate de fenomene meteorologice și hidrologice, realizate în perioada iunie-iulie 2018. Din cauza acestea, producțiile obținute în 2018 la anumite culturi au fost mai mici ca în 2017. De un real succes a bucurat programul Tomate în extra sezon la nivel național, zeci de mii de persoane cultivând roșii, în sere și solarii.